Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi fac citirea generală colectivă pentru a vedea care este vibrația unei zile 25 sau cum va decurge o zi de vibrație 25. Vă rog tare mult de aici să luați doar mesajele cu care rezonați voi și ce nu să lăsați deoparte. De asemenea, vă rog tare mult să vă folosiți și discernământul. Voi face această citire pentru că pe 25 se petrece eclipsa de lună din Balanță. Acum, pe 25 martie. Haideți să vedem despre ce este vorba, pentru că această zi va fi cu totul specială. Avem în Lenormand 25 și Inelul. Inelul care reprezintă relația, parteneriatele, angajamentul. În tarot avem înalta preoteasă și înaltul preot, adică o energie foarte spirituală. De asemenea, mai putem avea ca și combinație faetonul. Împăratul care a trecut peste niște probe sau care acum se simte pregătit, omul care a dobândit planul material și se simte pregătit să înfrunte ceea ce urmează, pleacă către evoluție și către progres. Această vibrație totală a numărului 7 ne aduce în fața unor fapte împlinite care au legătură cu noi înșine, cu modalitatea în care ne putem echilibra noi pe noi înșine, din poziția de observator. Studiem și înțelegem. Cam despre asta este vorba la nivel de vibrație a zilei. Acum, în astrologie avem eclipsa de lună, o eclipsă foarte puternică. O eclipsă de lună, pe vremuri, în astrologia tradițională, era văzută ca aparținând oamenilor. Ori de câte ori se întâmpla ceva la o eclipsă de lună, oamenii se uitau către chestiuni care au legătură cu ei înșiși, cu posibilele apariții de boli, cu posibilele apariții de secetă, ceva ce are legătură cu pământul, cu viața omului, cu vreo boală, epidemie și așa mai departe care poate apărea. Poate fi vorba aici, evident, și despre un cutremur, tot ce ține de oameni. Așa se uitau strămoșii noștri la o eclipsă de lună, în timp ce o eclipsă de soare reprezenta evident un șef al tribului, un rege, un împărat, o persoană importantă, o celebritate, fie decesul acesteia, fie încoronarea, o schimbare majoră, dar la nivel de autoritate, care nu îi privea pe ei neapărat în mod direct. Putea fi vorba și despre început de războaie, lupte, cum aveau strămoșii noștri pe vremuri. În acest context, noi nu trebuie să ne uităm și nici să ne panicăm către ceva grav, pentru că guvernatoarea acestei eclipse este Venus și Venus în acest moment se regăsește în Pești. Peștii sunt semnul spiritualității, sunt semnul conștiinței. Guvernatorul peștilor este Jupiter, cu care Venus, guvernatoarea eclipsei, va face un sextil, adică un aspect favorabil. Iar Jupiter se regăsește în Taur. În astrologie, acest lucru se numește recepție mutuală, adică o colaborare fructuoasă între cei doi benefici, cum li se mai spune. Este o energie prin care noi acum trebuie să ne uităm la lucrurile pe care noi le-am făcut în ultimele 6 luni, dar nu numai, pentru că trăim în cicluri repetitive. În momentul în care s-a produs eclipsa solară, în 14 octombrie anul trecut, lucruri au început să se desfășoare în viețile noastre și primul punct de reper ar fi această dată pentru ceea ce se poate încheia astăzi. Pentru că eclipsa aceasta de lună se petrece în conjuncție cu nodul sud. Axa aceasta este una foarte puternică, Balanță, Berbec, în timp ce Balanța reprezintă diplomația, Berbecul reprezintă războinicul. Și pe 8 aprilie vom avea o eclipsă de soare de această dată, despre care vom vorbi într-o citire ulterioară. Ce suntem pregătiți să înlăturăm din viața noastră? Ce am învățat noi până acum și ce suntem dispuși să facem pentru noi înșine de acum înainte, pentru că ne vizează pe noi poporul. Pe data de 8 aprilie vom afla lucruri care au legătură cu scena publică a lumii, cu ceva la nivel mai mare. Acum vorbim despre noi, sufletele noastre și relațiile, alianțele în care ne regăsim în acest moment prezent. O vom lua pe rând pentru fiecare semn în parte. În citirile pentru luna martie am mai dat niște detalii, dacă doriți să ascultați.
Să vedem, pentru berbec. Pentru berbec, eclipsa se petrece în casa 7 a relațiilor, în balanță, unde, iată, ne-a apărut cartea conflict. Diferențe de opinie, incompatibilitate și prăbușire. Prăbușirea unor relații, prăbușirea unui conflict. Trecem la următoarea etapă în relația noastră. Pentru unii dintre nativii zodiei berbec, poate veni cu o încheiere la nivel de relații conștiente 1 la 1, parteneriate de afaceri, prieteni buni. Toate aceste lucruri vor fi puse sub lupă. Evident că încep cumva acum lucrurile și se vor reflecta în următoarele 6 luni. Eclipsa de lună este o lună plină, este ceva ce este eclipsat. Nu mai poate fi ascuns sub preș conflictul. Poate fi și de natură interioară în legătură cu cineva anume. Sau poate fi vorba despre partenerul vostru de afaceri, partenerii voștri de afaceri, clienții voștri sau partenerul de viață. O încheiere a sa sau a lor, care pe voi acum vă pune în fața unor fapte împlinite și este necesar să vă îndepărtați de ceea ce nu vă aparține. Pentru alții dintre voi va fi o încheiere, o conștientizare puternică că lucrurile nu mai merg la fel, că trebuie să se petreacă aici o schimbare neapărat. Să vedem ce ne spune și tarotul pentru eclipsă berbec. Avem 6 de cupe. Foarte bună energia și nebunul. 6 de cupe și nebunul ne spun că pentru unii dintre berbeci conflictul dispare și vă puteți împăca cu cineva, iar pentru alții dintre voi energia vă spune că oricât de mult ați persista, ați aștepta, ați răbda, ați dori voi ceva să mai funcționeze încă, această eclipsă vă facilitează o încheiere și o conștientizare majoră că trebuie să o luați de la început. Vine eclipsa pentru voi, dragii mei berbeci, cu refresh, cu aer proaspăt, cu nevoia de a încheia ceva, pentru că altfel nu se mai poate. Evident că lucrurile se vor petrece pentru noi, chiar dacă noi nu le luăm la cunoștință. Ce detalii mai putem extrage de aici? Șarpele, ceva care se schimbă, se poate schimba și la nivel de serviciu, parteneri de afaceri, clienții mei, ceva ce are legătură cu un client se încheie. Un conflict vechi se încheie. Un conflict vechi cu un prieten drag, un conflict vechi din relația voastră, pentru unii dintre voi poate fi și încheierea parteneriatului stabil pe care îl aveți cu persoana din viața voastră. Toate aceste lucruri vor avea un apogeu în curând în viețile voastre și energia vă spune că această eclipsă va aduce vindecare și că este ca un fel de gură de aer proaspăt, indiferent de forma în care se va prezenta în viața voastră sau indiferent de evenimentele pe care le veți parcurge. Această eclipsă vă restaurează abundența, vă aduce oportunitatea unor relații sănătoase în viețile voastre. Uite, am mai căzut aici o carte. Veți avea dreptul la apel, veți avea dreptul să spuneți ceea ce gândiți, veți avea dreptul să vorbiți, să vă spuneți părerea, veți avea dreptul să analizați sau veți avea oportunitatea, practic, să analizați ce anume mai rămâne în viața voastră și ce nu, pentru că energia va fi, mai ales pentru voi pe 8 aprilie, foarte, foarte puternică. Mai vorbim aici despre lucruri care pot apărea în legătură cu sănătatea voastră, pentru că pentru toată lumea pot apărea chestiuni legate de sănătate, unde apare o vindecare, unde dacă suferiți de o condiție medicală anume, este pentru că acea condiție medicală are o cauză energetică. Pentru alții dintre voi este vorba despre o vindecare a unui conflict emoțional pe care îl aveți în legătură cu persoana sau cu arhetipul patern pe care voi l-ați avut în viața voastră. Este important să conștientizați acolo ceva, iar pentru alții dintre voi va fi acel moment în care să vă întrebați dacă mai merită reparat ceva, pentru că foarte mulți dintre voi veți spune cel mai probabil nu. Să vedem, trecem la următorul semn.
Pentru Taur, ce aduce această eclipsă? Pentru voi, dragii mei, eclipsa se petrece în casa a 6-a, a sănătății, a rutinei, a colegilor de la serviciu, a mentorilor pe care îi puteți întâlni doar tu. În cazul în care sunteți acum în căutare de mentor, de o persoană care să vă ajute, doar voi puteți să vă ajutați pe voi înșivă. Căutați un mentor în această viață, eclipsa vă va spune că voi sunteți acela și că este timpul să vă luați puterea înapoi în voi înșivă. Pentru alții dintre voi este vorba despre devotament, despre atașament. Dacă vă este greu să faceți un pas înainte, să vă schimbați locul de muncă sau aveți niște obiceiuri nesănătoase în rutina voastră, acest moment vă va arăta modalitatea prin care puteți să vă eliberați de ceva toxic, unde înainte simțeați că nu aveți niciun pic de control. Să vedem mai departe. Ceva legat de sănătatea voastră, de asemenea, poate ieși aici la suprafață sau de vreo idilă la locul de muncă, de vreo bănuială pe care o aveți la locul de muncă, că cineva este cu ochii pe voi sau dacă ați avut vreo relație secretă pe la locul de muncă sau dacă partenerul vostru are vreo idilă pe la locul de muncă. Avem aici regina de spade, este timpul să tăiați aceste atașamente, să deveniți foarte lucizi și raționali și să acționați în consecință, întrucât arhetipul reginei de spade este acela al femeii divorțate sau al omului care divorțează, care taie conexiuni, dar și al omului care pune restricții sau expune problema într-o formă foarte rațională și care vine cu termeni și condiții. Și aici avem regina de cupe. Oricât de greu v-ar fi pentru voi, dragii mei tauri, această eclipsă vine cu nevoia de a vă îndepărta de ceva toxic, de o rutină nesănătoasă pe care o aveți, posibil unii dintre voi să doriți să divorțați de locul vostru de muncă, să vă găsiți altceva, pentru că altceva mai bun vă va împlini. Pentru alții dintre voi este vorba despre faptul că poate cineva la care voi vă uitați în sus și așteptați ajutorul, nu vi-l oferă și acum vă veți lua singuri problemele în propriile mâini și veți face un pas înainte. Pentru alții dintre voi poate fi reconectarea cu cineva din trecutul vostru, dar care va fi posibilă doar dacă persoana aceasta este la nivel legal de statut marital singură. Avem aici foarte multe opțiuni de serviciu, foarte multe opțiuni prin care să depășiți o situație, întrucât această eclipsă vorbește despre schimbarea alianțelor, despre ceva ce se schimbă la locul vostru de muncă, care are legătură și cu ai voștri colegi de serviciu, despre obiceiuri nesănătoase pe care le aveți, pe care acum le puteți vindeca, despre sănătatea voastră, unde veți găsi soluții pentru că veți primi ajutor, însă primul pe listă care poate face ceva pentru sănătatea voastră sunteți voi și aici vorbim despre minte și simțire, minte și suflet. Ceea ce gândiți se va reflecta în corpul vostru fizic. Și aici avem 10 de cupe. Pentru voi această eclipsă aduce daruri foarte multe, foarte bune și vă va ajuta să scăpați de o provocare de sănătate, să vă simțiți mai bine, să vă eliberați de la un loc de muncă de unde lucrurile parcă nu mai funcționează. Avem aici văduva, pentru că oricât de rău v-ar părea acum că lucrurile nu merg bine sau să plecați dintr-un anume loc, veți vedea că pe termen lung, de fapt, aveți mult mai multe opțiuni și că vă blocaserăți într-un moment din spațiu și din timp, fără să puteți evolua de fapt. Vă aduce această eclipsă posibilitatea inclusiv să cunoașteți pe cineva la locul de muncă și, după cum spuneam, avem înalta preoteasă și înaltul preot sau faetonul care spune progres spiritual. Este timpul să te trezești din somn la propriu, să te ridici din pat și să mergi să-ți rezolvi treburile pentru că te așteaptă o nouă viață. Pentru gemeni această eclipsă vine
cu activitate în casa a 5-a, în zona romanței, în zona copiilor, în zona copilului interior, a iubirii, a aventurii, a pasiunii, a creativității, dar și a riscului. Așadar, eclipsa se va petrece acolo unde voi aveți nevoie de o nouă perspectivă. Pentru unii dintre voi este ideea că sunt mai bine fără cineva anume, sunt mai bine fără o anume persoană și voi încheia relația cu persoana cu care m-am întâlnit din când în când sau îmi dau seama că nu sunt chiar îndrăgostit de cineva. Iar pentru alții dintre voi este acum conștientizarea că sunteți lângă oamenii potriviți și că puteți avansa, că există progres în relația voastră și că sunteți lângă sufletul vostru pereche, lângă omul potrivit, alături de care să evoluați în această viață. Vine această eclipsă și cu daruri, în sensul că unii dintre voi veți avea șansa să porniți noi proiecte, să vă lansați în anumite lucruri, domenii de viață unde veți putea căpăta faimă și prestigiu. Să vedem ce vă mai aduce eclipsa. Asul de cupe, o nouă dragoste sau foarte multă dragoste, confirmarea că sunteți iubiți de cine vă doriți voi, și 5 de cupe, după o perioadă lungă de durere și tristețe. Pentru unii dintre voi, dacă ați traversat o perioadă în care ați fost în doliu, să spunem, sau sunteți văduvi sau văduve, această eclipsă va aduce o nouă perspectivă, conștientizarea că puteți avea pe altcineva sau cineva nou intră în viața voastră. Pentru alții dintre voi aici este o părere de rău care are legătură cu copiii voștri, pentru că nu ați petrecut poate suficient timp cu aceștia și va aduce această eclipsă o perspectivă nouă, să reparați, pentru că încă mai este timp, ceva anume care are legătură cu relația voastră și cu copiii. Pentru alții dintre voi este o conștientizare majoră a voastră față de copilul vostru interior și de suferința voastră proprie și să vedeți unde în viața voastră de adult vă influențează aceste lucruri, pentru că vi se trag din copilărie. Pentru alții dintre voi veți tăia coarda unui atașament foarte puternic dintr-o iubire anterioară sau dintr-o idee de iubire anterioară și vă veți convinge, acum veți ști unde vă poziționați în acea relație și veți înțelege de fapt ce s-a întâmplat pentru că altcineva nou apare în viața voastră. Aici avem o carte care ne spune că pentru voi vor veni vremuri bune în care veți zâmbi, vă veți simți bine, veți fi într-o poziție de putere așa cum vă place vouă. Această eclipsă vă ajută foarte mult pe voi personal, exact cum am spus, pentru voi vine cu daruri. Lucrurile care vă plac vă vor ajuta și în viitor. Dar pentru voi este ceva legat de faimă, prestigiu, lansare la scară largă. Și aici avem pajul de cupe. Vă îndrăgostiți sau vă reîndrăgostiți de partenerii voștri de viață. Pentru alții dintre voi este pentru ai voștri copii sau ceva ce vă doriți voi din copilărie, acum se poate. O vindecare puternică care are legătură cu copilul interior din voi. Ce mai avem pentru gemeni? Relație, angajament, căsătorie. Pentru unii dintre voi este o concluzie care are legătură cu căsătoria voastră. Mai vreau relația cu acest om care se petrece în casa a 5-a să o mut în casa a 7-a să mă căsătoresc sau nu? Pentru că vreau altceva unde să fiu mai iubit, mai apreciat și așa mai departe de la viață. Pentru rac, eclipsa se va petrece în casa a 4-a, a trecutului, a familiei, a rădăcinilor voastre, a spațiului locativ. Să vedem ce se întâmplă aici, unde alianțe se pot rupe. Fie contracte semnate, să vindeți un imobil, să plecați din cartierul în care locuiți sau cineva se mută de la voi de acasă, fie ceva ce are legătură cu familia voastră, cu trecutul vostru. Extaz, bucurie, entuziasm și timpuri bune, vremuri bune la voi în casă.
Fie vă simțiți bine în casa voastră, în sfârșit veți avea ocazia să vă simțiți bine în casa voastră, fie vă cumpărați o casă, fie ceva ce are legătură cu trecutul vostru vă va bucura foarte mult, primiți o moștenire unii dintre voi pentru că are legătură cu trecutul vostru unde nu ați putut face lucrurile. Cineva vă datorează ceva și acum acele lucruri se întorc la voi. Mai departe, pentru rac, primiți o veste bună de la partenerul vostru de viață, lucrați de acasă și aveți contracte foarte bune. Această eclipsă vă ajută pe voi să prosperați. Avem aici în alta preoteasă niște lucruri necunoscute de voi înainte, ies acum la suprafață, vă convingeți de ceva și veți avea parte de o mare bucurie. Aici avem 7 de spade. O trădare a cuiva va face lumină în povestea asta pentru voi acum. Dacă cineva v-a trădat, veți afla. Dacă s-au întâmplat niște lucruri înainte care v-au făcut rău, indiferent cine le-a cauzat, veți afla și se va face dreptate. Pentru că vorbim despre balanță și justiție. Pentru alții dintre voi, dacă ați fost înșelați la nivel de fraudă, la nivel de, nu știu, înșelăciuni realmente, chestiuni legale, veți triumfa. Și aici avem 7 de cupe. Această eclipsă vă va lăsa pe voi în punctul în care să vă simțiți eliberați și să spuneți, bun, acum că am rezolvat niște lucruri importante din viața mea, ce fac cu timpul meu și cu viața mea de acum înainte? Aflați o veste pe care vă doreați de foarte mult timp voi. Uite, aici pentru voi este Venus. Venus în pești. Ce îți dorești pentru că aia primești. 20, judecata. Unii dintre voi vă puteți împăca cu trecutul vostru, cu cineva din trecutul vostru. Pentru alții dintre voi este judecata. Trageți o linie și spuneți, gata, de aici mă mut și acest lucru vă face fericiți. Gata, părăsesc casa aceasta și acest lucru vă face fericiți. Gata, mă mut din țară și acest lucru vă aduce beneficii. Toate aceste lucruri se pot întâmpla pentru voi. Răspunsuri. Această eclipsă va aduce vouă răspunsuri în legătură cu trecutul vostru. Cineva din trecutul vostru poate ieși acum la suprafață pentru că voi ați făcut aceste lucruri posibile. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre cariera voastră. În sfârșit, ia amploare ceva în zona aceasta financiară și a banilor. Și vă permiteți, poate unii dintre voi, o casă. Este ceva extraordinar de bun și unic aici și aveți norocul. Norocul, această eclipsă vine pentru voi cu noroc să puneți mâna pe ceea ce vă doriți, să reveniți asupra unei decizii, să câștigați în instanță o casă, să câștigați un proces, să faceți un partaj, să vă mutați dacă asta vă doreați, să reușiți să vindeți o casă și să vă împăcați cu cineva. De asemenea, dacă asta vă doriți, cineva vă oferă cheia casei, cheia pentru ușa sufletului. Sunt lucruri foarte bune. Noroc și armonie pentru rac, bucurie, entuziasm. Pentru leu, această eclipsă se petrece în casa a treia, care are legătură cu comunitatea, familia extinsă, frați, surori, cursuri pe care le puteți începe, comerțul, inteligența, internetul, tehnologia, distanțe scurte, conflict, decizii, rece-cald, opțiuni multiple. Aveți de luat o decizie în legătură cu această casă a treia. Dacă înainte nu făceați niște drumuri, acum le veți face. Aveți de luat niște decizii care nu mai pot fi amânate în legătură cu familia voastră extinsă. Atenție la conflicte cu neamul, atenție la conflicte cu frații, cu surorile, sau veți lua o decizie în sfârșit în legătură cu aceștia, vă convingeți. Aici avem 8 de bâte, comunicare, vedeți, veți face pace cu cineva, vă împăcați cu cineva. Fie vă împăcați cu ideea că trebuie să o luați de la început sau să învățați ceva nou sau să faceți o tranzacție pe care ați tot amânat-o. Pentru alții dintre voi sunt studii noi, pentru alții dintre voi este o răceală, luați distanță față de neamul vostru, față de cineva de la care înainte căutați validare și tăceați și spuneați, lasă că suntem rude.
Veți lăsa deoparte aceste lucruri. Pentru alții dintre voi sunt niște cursuri, au legătură cu tehnologia. Pot fi și achiziții de mașină aici, să cumpăr, să nu cumpăr. Uite, judecata. Pentru alții dintre voi poate fi împăcarea cu cineva din familia voastră extinsă, din comunitate, vecinii. Pentru alții dintre voi s-ar putea să se mute vecinii și să cumpărați casa lor. Pentru alții dintre voi este o concluzie. Aflați ceva de la neamul vostru, de la frații, familia, partenerului vostru de viață sau partenerilor voștri de afaceri. Aflați ceva despre aceștia și acest lucru vă ajută pe voi să luați o decizie în acest moment, pentru că veți avea niște alegeri importante de făcut. Despre o deplasare, de asemenea, mă duc să-l văd, mă duc să o văd sau nu. 10 de monede. Iar aceste lucruri vă vor aduce vouă foarte multe daruri, împlinire. Pentru unii dintre voi este o decizie care vă deschide calea către abundență. Un serviciu mai bun pentru unii dintre voi. Aplicați la un serviciu mai bun. Ceva din ceea ce faceți acum vă deschide vouă o nouă șansă către viitor. Ia uite, către abundență, cursuri noi, o nouă profesie, cursuri academice pot fi pentru unii dintre voi. Să vedem. Ceva legat de familia voastră și de bani. O moștenire care vă scoate din impas. Soarele, extraordinar de bună energia, soarele. Vă împăcați cu ai voștri copii, posibil, vă împăcați cu niște nepoți. Pentru alții dintre voi, chiar dacă sunteți voi nepoții, primiți o moștenire de la unchiul, de la mătușa, poate fi. Pentru alții dintre voi, v-am spus, este o chestiune legată de bani cu vecinii, a căror casă poate fi cumpărată de voi acum, sau aici poate fi vorba despre o împăcare cu cineva cu care nu ați mai vorbit de o perioadă de timp, care a avut provocări financiare sau de care v-ați despărțit din cauza banilor, din cauza unor provocări financiare sau din cauza unei stime de sine scăzute. Poate fi vorba despre o relație de iubire care a fluctuat foarte mult timp, cineva de care v-ați îndepărtat și despre care să aflați acum vești. Această eclipsă vine cu un nou drum pentru voi. Este un deschizător de drumuri pentru voi această eclipsă. Ia uite, roata destinului. O nouă linie de destin. Se întâmplă ceva foarte bun pentru voi aici. În opoziție avem casa a noua, care vă va fi activată pe 8 aprilie, care are legătură cu străinătatea, cu studii înalte, cu înțelepciunea. Veți căpăta foarte multă claritate la această eclipsă. Darul, această eclipsă pentru voi este un dar pentru o viață nouă. Posibil aici unii dintre voi să auziți despre o sarcină nouă, să deveniți părinți, dar este străinătatea, revenirea acasă sau în sfârșit mă simt bine, aici mi-am găsit locul. Este o energie foarte bună pentru leu. Veți ști dacă la stânga sau la dreapta această eclipsă va aduce situații și evenimente care să vă ajute. Este un dar pentru voi. Pentru Fecioară, ce aduce eclipsa de lună din Balanță? O scuză pentru care ați suferit foarte mult. O retribuție, o scuză. Ceva ce v-a cauzat vouă o suferință se încheie. Întoarcerea cuiva în viața voastră. Sau conștientizarea că nu mai merită cineva să facă parte din viața voastră acum. Pentru voi se petrece la nivel de casă a doua. Iubire, stimă de sine, banii mei, munciți de mine. Pentru unii dintre voi s-ar putea să vă fi dat demisia anterior și să vreți să vă întoarceți la locul acela de muncă pentru că v-ați dat seama că nu ați făcut bine. Pentru alții dintre voi, dacă, nu știu, vreun șef v-a sugerat să plecați sau v-a concediat, își cere scuze și vă roagă să vă întoarceți înapoi. Pentru alții dintre voi, dacă ați pierdut niște bani, ați avut parte de o pierdere financiară, pierderea respectivă se reglează și banii se întorc către voi. Iar pentru alții dintre voi este vorba despre o rană deschisă cauzată de cineva la care ați ținut, cineva pe care voi l-ați iubit sau pe care voi ați iubit-o. 10 de bâte. Scuze pentru această epuizare. Se încheie un capitol din viața voastră care are legătură cu banii, cu niște lupte la nivel financiar. Unii dintre voi veți reevalua un serviciu, o activitate profesională pe care o aveți. Ar putea să doriți să vă angajați dacă înainte erați antreprenori. 8 de cupe. Da, unii dintre voi vă îndepărtați de această provocare. Veți înceta să lucrați într-un anume loc, veți înceta o anume colaborare, veți înceta o anume relație care v-a consumat. Și aici avem Cavalerul de cupe. Oh, sunt două cărți ascunse.
și 6 de bâte. Această eclipsă vine cu putere pentru voi, puterea să faceți cum vă doriți voi, puterea să aveți succes. O dorință de-a voastră, să știți că se poate materializa aici, nu mai aveți nevoie de validare, aveți experiență într-un anume domeniu. Dacă cineva vine și vă oferă scuze acum, acele lucruri vă vor face foarte mult bine la nivel personal, dar această eclipsă vine și cu posibilitatea de a evalua întâmplarea din trecut pentru a vă convinge voi dacă este ceva de bine sau nu, pentru că foarte mulți dintre voi veți face un pas înainte, vă îndepărtați de ceea ce a fost. Aici avem renewal, un contract de muncă care se reia, o conexiune care se poate relua. Cineva își va dori foarte mult să fie băgat în seamă de voi, cineva își va dori foarte mult să vă atragă atenția, cineva își va dori să revină în viața voastră, cineva care v-a respins, iar pe de altă parte poate fi ceva complet nou, să cunoașteți pe cineva nou și acest lucru vă va face să radiați. Este o carte a leului, o iubire nouă. Timing este doar o chestiune de timp. Pentru voi eclipsa aceasta aduce daruri în iubire, entuziasm, pasiune. Pentru alții dintre voi poate fi nașterea unui copil, o nouă sarcină. Îndrăgostitul, o nouă iubire. Cineva din trecut vă cere scuze sau voi aveți acum ocazia să vă cere scuze cuiva. Poate fi vorba și despre aplanarea unui conflict la locul de muncă, despre reluarea unei colaborări, unui contract de muncă aici. O nouă iubire poate fi aici. Revine cineva din trecutul vostru pentru unii dintre voi pentru a finaliza povestea. Regele de cupe. Foarte multă iubire și împlinire. Această eclipsă vă va aduce un sentiment de satisfacție personală extraordinar de mare, care are legătură cu resursele voastre financiare, cu iubirea, cu stima de sine, cu faptul că nu veți mai căuta validare din exterior, vă veți convinge cine sunteți și ce meritați. Pentru balanță, eclipsa se petrece pe casa întâi a balanței. Pentru voi înseamnă o nouă viață, o nouă perspectivă. Versiunea voastră anterioară rămâne în trecut. O nouă versiune, un nou om, o nouă perspectivă și o nouă viață. Să vedem acum ce aduce mai departe eclipsa pentru voi. Pace, echilibru și armonie. Prieteni foarte mulți. Veți fi în centrul atenției, desigur, și va aduce o viață liniștită această eclipsă. Ceva ce a început în octombrie anul trecut va da roade acum. Începuturi noi, o nouă viață. O nouă direcție, asta aduce eclipsa pentru voi. O iei de la început, renaști. Iubire nouă, serviciu nou. Ia uite, 2 de cupe, o nouă iubire. Această eclipsă pentru balanță aduce iubire, parteneriate noi, mai mulți clienți, prosper la nivel de afaceri, regina de monede, o căsătorie posibilă, o relație foarte stabilă, apreciere multă. 8 de bâte și toate acestea se vor petrece foarte repede și nu sunt altceva decât confirmarea faptului că ați făcut ceva bine în trecutul vostru. Pentru alții dintre voi este o relație foarte bună cu copiii voștri, în cazul în care au existat aici tensiuni. Mișcare, foarte multă mișcare și foarte mult progres. De acum înainte lucrurile se vor schimba pentru voi, nu veți mai avea obstacole. Evident că toate aceste lucruri trebuie gândite de voi. Și tact și diplomație. Veți avea nevoie de foarte mult tact și de foarte multă diplomație de acum înainte, în cazul în care înainte ați avut ceva conflicte prin relații, toate acestea se pot finaliza, însă cu siguranță că voi, balanțe fiind, v-a atras foarte mult energia berbecului și probabil că ați avut situații când ați acționat fără rațiune sau poate foarte grăbit. Iar această eclipsă vă spune, ai parte de progres, uite aici este un nou început pentru tine, dar de această dată trebuie să acționezi cu tact și cu diplomație. Să te echilibrezi. Și lumea, o nouă lume pentru tine este aici la picioarele tale. Și aici avem judecătorul, uite, s-a echilibrat balanța. Ai plătit pentru ceea ce ai avut de plătit, lucrurile se îndreaptă de acum înainte și privești către un nou viitor și către o viață bună. Te eliberezi de ceva ce te-a controlat o viață întreagă. Pentru Scorpion, această eclipsă pentru voi se produce în casa a 12-a.
a izolării, a sabotajului, dar este și casa spiritualității, este și casa unde ne conectăm cu conștiința supremă. Este o eclipsă foarte puternică care spune unde ești dezechilibrat și cum mintea ta te influențează în aceste direcții. Pentru alții dintre voi sunt efecte pe care le resimțiți în această viață, dar cu cauze din vieți anterioare pe care acum le puteți încheia, finaliza. Pentru alții dintre voi aici sunt dușmanii ascunși pe care acum îi demascați, oamenii care până acum poate au lucrat pe la spatele vostru sau nu v-au vrut binele în această viață. Vă eliberați de aceste persoane toxice. Stres, turbulențe, tensiune și certuri, argumente, păreri. Pentru Scorpion această eclipsă aduce eliberarea de stres și anume faptul că pentru voi este viața așa cum vă faceți, pentru voi nevoia de control poate fi inamicul vostru numărul 1 și va aduce această eclipsă liniște, posibilitatea să vă eliberați de stres, posibilitatea să respirați ușurați, așa cum nu ați mai făcut-o până acum. Vindecare. Pentru voi această eclipsă aduce vindecare, eliberare și purificare. Este o eclipsă foarte puternică pentru voi în casa a 12, întrucât este casa peștilor, este casa lui Jupiter, este casa unde Venus în acest moment se regăsește alături de guvernatorul modern al peștilor, Neptun. Este o nouă șansă la viață, dar pe care trebuie să vă imaginați voi, să vă convingeți voi pe voi înșivă că sunteți bine. Faetonul, progres în vindecarea voastră, chiar și la nivel de corp fizic, pentru că am spus că luna guvernează corpul, de fapt sănătatea corpului. Avem aici 7 de spade. Conștientizarea că viața voastră până acum a fost făcută de mâna voastră, că tot ceea ce ați trăit, ați experimentat și ați întâlnit în această viață a fost din cauza că v-ați autosabotat, ați considerat pe de o parte că nu meritați, pe de altă parte au fost niște traume foarte puternice ale voastre, ale neamului vostru, pe care le-ați făcut să fie în realitatea voastră, le-ați adus aici în realitatea voastră. Este o conștientizare puternică de unde vă vine stresul și cum să scăpați de el. Ce vă pasă pe voi acum, durerea cea mai mare, unde aveți nevoie de validare din exterior, unde aveți atașamente și cum le puteți îndepărta. 7 de bâte și curajul de a ieși din traumă, curajul de a ieși din provocările pe care le aveți. Nevoia de a face un pas înainte este aici pentru voi și desigur că doar voi veți putea lua singuri această decizie. Forța să ieșiți din această provocare și din acest stres, vindecarea. Dar toate acestea vin ca o consecință a intenției voastre. Vine această lună plină, această eclipsă cu nevoia de a vă vindeca, pentru că altminteri nu faceți decât să vă autosabotați, să vă izolați și să vă îmbolnăviți, posibil unii dintre voi. 6 de bâte. Vă aduce această eclipsă curaj și putere să reușiți să faceți un pas înainte, să luptați pentru voi, pentru ceea ce vă doriți și motivație să vă vindecați, să vă schimbați viața. Și aici avem magicianul. Motivația să vă schimbați viața. Niște lucruri bune vin aici către voi care vă ajută, vor fi motivația voastră, fie conștientizările voastre, fie oameni din exteriorul vostru care vă vor întinde o mână de ajutor și vă vor arăta calea. Doar voi veți putea face schimbarea și doar de la voi va veni acest eu pot. Este timpul să vă vindecați, este timpul să vă schimbați perspectiva, este timpul să corectați niște lucruri din trecut și veți primi răspunsurile. Este o foarte puternică eclipsă de lună în care veți primi răspunsurile la toate întrebările voastre și soluția pentru toate suferințele voastre de până acum. Și încă o carte pentru Scorpion. Iubire. Iubire de sine, o iubire nouă sau să înțeleg de ce relațiile mele de iubire până acum toate au dus în această suferință, în acest autosabotaj, în această luptă pentru putere, pentru că pot schimba
acest lucru. Voi sunteți alchimiștii și acum este timpul să primiți răspunsurile, să vă deschideți sufletul, cineva să vă ofere cheia de la sufletul său, să începeți o nouă viață. Pentru săgetător, eclipsa de lună din balanță se petrece în casa 11 a idealurilor, a visurilor, a viitorului, a grupurilor sociale din care fac parte. Cine îmi stă alături? Sunt lângă oamenii potriviți, da orba. Mă uit acum la momentul prezent, lângă cine sunt, pentru că aici voi fi și peste 5 ani, dacă nu acționez. Au oamenii aceștia un sens și un drum în viața mea? Mă ajută acești oameni să ajung acolo unde țintesc? Care este viitorul meu și alături de cine? Acestea vor fi întrebările pe care vi le puteți pune în acest moment, pentru că eclipsa vă va aduce răspunsurile. Angajament, căsnicie, promisiuni și fidelitate. Pentru voi, dragii mei, cu această eclipsă în casa 11, foarte mulți dintre voi vă veți gândi la angajamente. Sunt aceste angajamente serioase? Mai pot sta în această căsnicie? Da, orba. Mai pot avea încredere în partenerul meu de afaceri? Da, orba. Mai pot avea încredere în acești oameni? Da sau nu? Pentru că aceste situații de viață pe care le-ați traversat sau le veți traversa, vă vor ajuta să ajungeți la concluzia finală. Mă agăț, sunt pe loc, obsesie și spionez. Fie unii dintre voi ați spionat o lungă perioadă de timp pe cineva cu care ați avut o relație și cu care vă doriți o relație în secret, în sufletul vostru, fie vă este foarte greu să vă eliberați dintr-o relație, dintr-un parteneriat, din ceva anume, dintr-un grup de prieteni, pentru că vă este teamă să nu fiți singuri. Este un atașament, este nevoia de validare, este bun cu rău, dar mai rău e fără rău. Iar pentru voi, această lună plină, această eclipsă de lună, vine cu posibilitatea de a vă elibera de atașamente. Avem aici 3 de monede și turnul. Pentru unii dintre voi este vorba despre carieră și serviciu, de unde acum puteți să plecați. Pentru alții dintre voi este vorba despre o schimbare de parteneriat. Pentru alții dintre voi este vorba despre o a treia persoană pe care o aveți în conștiință, în minte și în suflet și care acum trebuie, probabil unii dintre voi, să-i dați drumul sau să vă gândiți foarte serios dacă o mai țineți în viața voastră sau nu, în conștiința voastră sau nu. Pentru alții dintre voi este în sfârșit bate în palma sau un parteneriat se rupe în viitorul vostru pentru că nu mai aveți niciun drum împreună. Sunt foarte multe lucruri aici care vor fi de mare impact pentru voi. 4 de monede, uite, stau nemișcat într-o relație de frica de a nu pierde ceea ce am construit până acum, de frica lucrurilor pe care le-am tot achiziționat, am muncit mult, avem o familie, dar familia aceasta este aceeași cu cea în care mă văd peste 5 ani. Dacă da, bravo vouă, este o lună pentru reînnoirea angajamentului. Este o lună, este un moment, eclipsa de lună. Pajul de bâte. Este o oportunitate foarte bună să vă convingeți singuri dacă sunteți în relațiile potrivite, aveți anturajul potrivit, dacă planurile voastre de viitor sunt sustenabile, iar pentru alții dintre voi este o surpriză, o sarcină care poate apărea acum. Oferte din toate părțile, o investiție pe care o puteți face acum. Pentru unii dintre voi s-ar putea să faceți calculele financiare, să vedeți dacă vă permiteți să aveți un copil, pentru că până acum ați amânat, pentru că ați vrut să fiți pregătiți la nivel financiar. Dar uite că se poate întâmpla. Vă vine această eclipsă în ajutor și vă spune nu mai amâna. Pentru alții dintre voi poate veni această eclipsă cu o cerere în căsătorie. Flexibilitate. Veți putea jongla cu energia acestei eclipse. Ideea va fi să vă echilibrați, să nu faceți nimic brusc, pentru că lucrurile se vor întâmpla foarte ușor pentru voi. Este o eclipsă care pe voi acum vă pune pe o nouă linie de destin, vă schimbă cumva traiectoria și uite, aici avem 4 de spade. Trebuie doar să fiți liniștiți, să nu vă agitați. 4 de spade înseamnă timp de gândire. Este un timp foarte bun de gândire, de analiză către ce vă îndreptați, dar pot apărea și niște lucruri neprevăzute aici. Regina de cupe.
Poate fi o nouă iubire, poate fi o iubire din trecut, poate fi nu te mai iubesc, nu te mai vreau în viața mea, să vă surprindă partenerul vostru cu care voi v-ați făcut foarte multe planuri sau voi să surprindeți pe cineva. Nebunul și un nou început. Orice s-ar întâmpla pentru voi, dragii mei, această eclipsă va aduce confirmarea că veți avea parte de un viitor bun, că veți avea parteneriate, că veți avea o relație stabilă, că puteți avea o afacere stabilă și dacă nu sunteți lângă oamenii potriviți, să-i lăsați să plece pentru că veți ajunge lângă cei potriviți în curând. Și casa. O nouă casă, o nouă familie, un nou cămin, o nouă relație stabilă. Această eclipsă vă spune că dacă sunteți căsătoriți și doar pentru că aveți copii și pentru că vă iubiți, dar nu vă înțelegeți, sau pentru că aveți bunuri materiale împreună, stați împreună, această eclipsă va bubui până la urmă, energia vă va duce către o finalitate cu sau fără voia voastră. Pe de altă parte, această eclipsă vă deschide calea către o nouă iubire, către un nou drum, către o căsnicie, către o relație stabilă. Trebuie doar să vă trasați voi corect intenția. Pentru Capricorn, această eclipsă se petrece în casa a 10-a, a statutului social, numele și renumele, profesia, cariera, scena publică, cum mă văd ceilalți, dar de la distanță. Intimitate, senzualitate, am încredere în mine, am o conexiune foarte bună cu autoritatea. Unii dintre voi puteți ajunge într-o poziție foarte ușor, puteți fi promovați foarte ușor în această lună sau aici mai poate fi vorba despre o idilă cu șeful, cu șefa sau cu cineva care are o poziție de autoritate cu care s-ar putea să fiți nevoiți să încheiați relația sau să ajungeți la o discuție, la o concluzie despre care sunt următorii pași în această direcție. Amintiri. Ceva reminiscent din trecut, un dulce amar, o situație care poate avea legătură cu autoritățile, cu numele, renumele vostru, cu a voastră căsnicie, cu a voastră profesie. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre o pensionare, pentru unii dintre voi poate fi vorba despre o schimbare de carieră, unde să vă fie foarte greu să faceți schimbarea pentru că deja sunteți într-o zonă de confort. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre a aplica în altă parte, a fi nevoiți să vă schimbați cariera, să vă placă, să nu vă placă acest lucru, dar totuși să o faceți, iar pentru alții dintre voi este o amintire care poate are legătură cu intimitatea avută cu cineva din tinerețe, care acum dintr-o dată poate reapărea în viața voastră pentru că și Venus este în Pești, pentru că sunteți mai înțelepți acum, se poate relua acea conexiune sau vine cu o finalitate, acea poveste, acea idilă. Pentru alții dintre voi este o chestiune legată de niște datorii din trecut față de o autoritate sau cineva vă datorează vouă ceva, dacă voi sunteți autoritatea în acea poveste, pentru a ajunge într-o armonie la o concluzie cu acest dulce amar. Pentru armonie, pentru echilibru, pentru a restaura acest echilibru. Ce avem aici? Oho! Avem regele de spade, autoritate, asul de monede și roata destinului. Ce mai avem aici? 2 de bâte, planuri noi de viitor. Vreau să fac o schimbare de carieră și nu știu cum. Printr-o diplomă, printr-o promovare. Să o cereți, să vă croiți drumul singuri. Pentru alții dintre voi este părăsesc această poziție, chiar dacă eram domnul director sau doamna director și pornesc de la început, sau această eclipsă va aduce posibilitatea de a analiza către ce vreți să vă îndreptați, pentru că aveți șanse reale să evoluați către altceva. Pentru alții dintre voi aici este cineva care a fost autoritar, care în permanență s-a purtat rece și distant cu voi, care acum își schimbă atitudinea față de voi. Iar pentru alții dintre voi este stop joc, ștampilă pe contractul de muncă, retragerea din câmpul muncii, a venit timpul, sau poate vă gândiți, dacă sunteți la pensie, să reluați cumva activitatea sub o formă care vi se potrivește vouă în acest moment. Autoritate, iată, sunteți o autoritate, puteți avea parte de o promovare, puteți avea parte de o expunere pe scena publică, de o avansare, de faimă, de prestigiu, să ia ceva amploare în viața voastră,
Uite, pe termen lung, pentru alții dintre voi este vorba despre o căsnicie din care puteți ieși acum după o perioadă foarte lungă de timp, o căsnicie care a fost de lungă durată, dar care n-a fost poate neapărat bună și în sfârșit vă hotărâți să vă trăiți viața frumos. 6 de spade, o soluție, o călătorie, pajul de spade, gândurile și 6 de cupe. Ce să fac? Să-mi văd de drumul meu sau să mai rămân aici? Această eclipsă vă va aduce o răscruce de drumuri unde va fi foarte important să vă schimbați punctul de vedere și să fiți foarte flexibili cu opțiunile voastre, să nu mai țineți de tradițiile vechi, de modalitatea veche de a face lucrurile, să fiți un pic mai inovatori, un pic mai îndrăsneți, pentru că veți avea șanse foarte bune să evoluați. Să ne reamintim, faetonul, toate lucrurile acestea au o conotație foarte spirituală. Unii dintre voi vă puteți împăca cu cineva care v-a rămas în suflet, în amintiri, încă din tinerețe, din adolescență, o primă iubire, o a doua iubire, iar pentru alții dintre voi este acel pas înainte către a relua, de fapt, cariera pe care eu mi-o doream, mă întorc la un loc de muncă unde mi-a rămas gândul, sufletul și foarte mulți bani și prestigiu. Pentru voi, dragii mei Capricorni, este o oportunitate foarte bună de faimă, de afirmare, de promovare, de regăsirea sensului vieții. Știu pentru ce m-am născut, care este sensul meu aici, sau în sfârșit am o concluzie finală legată de o autoritate, de o instituție care îmi datorează ceva mi se cuvine, ceva mi revine și sunt fericit. Pentru Vărsător, pentru voi, dragii mei Vărsători, această eclipsă se va petrece în casa a 9-a, a înțelepciunii, a altor civilizații și altor culturi, a înțelepciunii, a studiilor aprofundate, a chestiunilor legale. Să vedem cu ce vine. O viață anterioară, deja vu, tipare pe care le avem, comportamentale și lecții karmice. Pentru voi, dragii mei Vărsători, cu această activitate în casa a 9-a, care are legătură cu drumurile pe distanțe lungi, cu înțelepciune. Este ca și când pentru voi, dragii mei Vărsători, în această viață s-au tot repetat niște situații în care v-ați regăsit, unde ați găsit un numitor comun și nu ați înțeles de ce s-au întâmplat. Sunt lucruri care au avut ca sens și ca scop evoluția voastră spirituală, personală, educația voastră, explorarea potențialului vostru cel mai înalt din această viață. Sunt lecții karmice din alte vieți, sunt lecții karmice din alte dimensiuni paralele, să le spunem așa, și deopotrivă sunt posibilități pe care voi le aveți în această viață să le depășiți, să le înțelegeți și să evoluați. Să vedem mai departe. Se încheie niște lecții karmice pentru voi care au legătură cu relațiile voastre karmice din alte vieți. Vindecare. Vindecare mai ales dacă sunteți în relații care nu au la bază aceeași cultură, mai ales dacă au fost la mijloc chestiuni legale, mai ales dacă vorbim aici despre lucruri care au avut de-a face cu progresul vostru, cu evoluția voastră în această viață. Această eclipsă va aduce purificare, va aduce încheierea unei karme puternice la nivel de relații, de tot felul, cu toată lumea. Fie că vorbim despre părinți, despre partenerii de viață, despre partenerii de afaceri, despre prietenii voștri cei mai buni, această eclipsă vine cu înțelepciune, vine cu o viziune foarte amplă despre cum au stat lucrurile în viața voastră și cum pot sta de acum înainte. Ceva ce are legătură cu străinătatea se poate încheia aici. Avem 8 de monede. Cât efort depui tu, cât de serios ești tu în evoluția ta, cât de mult te lași influențat de ceilalți, cât de mult contează validarea celorlalți în această viață, cât de mult ai evoluat în funcție de cât de mult te-au validat pe tine ceilalți sau cât de mult te-au oprit ceilalți din evoluție. Și acum poți conștientiza pentru a putea relua anumite lucruri, pentru a putea încheia anumite lucruri toxice și pentru a putea trăi liber sau liberă. 10 de spade, încheierea acestui ciclu toxic karmic, vedeți o bibliotecă, sunt lucruri pe care le-ați învățat, cărțile,
le știți deja și puteți începe o nouă viață. Puteți să vă mutați în altă țară, să aveți o relație cu cineva dacă sunteți de altă naționalitate, chiar dacă sunteți de religii diferite. Moartea, transformare profundă și totală. Deci pentru vărsător această eclipsă aduce transformare profundă spirituală, trezire spirituală, încheierea unor karme puternice din alte vieți, încheierea unor chestiuni legale puternice care nu vă aparțin. Dacă aveți ceva procese acum, aici energia vă spune că nu sunt ale voastre, că le-ați moștenit cumva, sunt ale familiei, ale părinților. Ce mai avem aici? Avem un 6 de bâte, progres pentru ceea ce vă iubiți, pentru o iubire nouă, pentru o viață nouă și un nou început de viață. Un nou început în ceea ce vă doriți, studii noi, o iubire nouă, să vă mutați, să fiți la casa voastră, să vă eliberați, să fiți recunoscut pentru cine sunteți voi, pentru renumele vostru, nu prin intermediul celorlalți. Shedding, ceva ce are legătură cu munca voastră, vă aduce foarte mult prestigiu, ajungeți pe o scară ierarhică foarte înaltă, la nivel de serviciu, o situație care se schimbă, o situație care a fost toxică și care acum vă dă pace. Și succes pentru voi. Această eclipsă vine cu succes major în zona relațiilor, cu autoritățile, cu credința voastră, propria voastră credință de viață. Are ca sens și ca scop acum evoluția voastră spirituală și trezirea voastră spirituală. Pentru voi această eclipsă aici spune practic cât credeți că meritați, atât veți primi de acum înainte. Uită trecutul, ce a fost acolo s-a încheiat. 6 de monede. Cât vei da, aia vei primi. Cât vei crede că poți, atât vei putea să faci. Foarte profundă pentru voi energia și mesajul. Toate aceste lucruri vor veni către voi, semne, sincronicități, oameni, simboluri pe care le veți vedea, le veți înțelege și atunci când vor apărea toate, veți ști că este vorba despre voi, stima de sine, iubirea. Pentru alții dintre voi sunt câștigarea unor procese, niște acte care se pot semna, care se pot curăța, vă puteți curăța numele, renumele, prestigiul, se pot curăța niște karme din trecut, pentru că ați învățat, ați depășit niște lecții karmice prin a fi exact așa cum sunteți voi. Pentru alții dintre voi este o concluzie care vă ajută să evoluați, dar prin identificarea tiparelor voastre comportamentale din trecut. Pentru pești, să vedem cu ce vine această eclipsă pentru voi. La voi se va petrece în casa a 8-a, casa a 8-a a intimității, a siguranței, a puterii, a transformării, a morții și a renașterii. Este o casă karmică, a vălului de dincolo. Este o casă care are legătură cu subconștientul propriu. Este o casă care are legătură cu taxele, impozitele, asigurările, pensia alimentară, datoriile, banii partenerilor mei, banii partenerului meu. Să vedem ce se încheie la nivel de parteneriate aici. Decizii, rece, cald, da sau nu, și opțiuni pe care le aveți acum să rezolvați conflictele care au legătură cu tot ceea ce am enumerat anterior. Mă transform sau rămân în această situație care, deși știu că nu este bună pentru mine, totuși rămân agățat, nu pot face un pas înainte. Faetonul vă spune că puteți, energia momentului prezent vă spune că este timpul să evoluați la nivel spiritual, să învățați, să luați propriile voastre decizii, când să spuneți da, când să spuneți nu, și că mereu ați avut de ales. Și pace, liniște, echilibru, balanță, armonie și prietenie. Mă înțeleg mai bine cu partenerul, se liniștesc apele în legătură cu datoriile, dacă avem, reușesc să le achit. Mă eliberez de datorii, fac pace cu partenerul, mă simt în siguranță în intimitatea mea, mă transform, am parte de prieteni buni. Dacă înainte eram o persoană foarte solitară, acum pot intra în niște grupuri de prieteni alături de care să mă simt bine, să mă simt acceptat, fără să mai fie nevoie să caut validarea din exterior. Știu cine sunt și asta este tot ceea ce contează.
Steaua. Pentru voi această eclipsă de lună aduce calea către stimă de sine, calea către a înțelege viața la un nivel foarte profund, calea către transformare. Pentru voi această eclipsă transformă total totul. Relațiile de prietenie. Înalta preoteasă. Vă va aduce cunoaștere și clarviziune. Această eclipsă va aduce activarea unor coduri din ADN, va aduce amintirea ancestrală, va aduce informații prețioase, va aduce pur și simplu clariștiință. Regina de monede. Pentru alții dintre voi va aduce claritate în legătură cu banii partenerilor, cu partenerii voștri de afaceri, va aduce eliberarea de o karmă care are legătură cu linia feminină de la voi, din neam, din familie. Pentru unii dintre voi aduce maternitatea în prim plan. Pentru alții dintre voi aduce reglarea unui conflict pe care poate l-ați avut cu mama sau cu o femeie din familie. 8 de bâte aduce progres. Intrăm pe calea noastră. Identificarea tiparelor comportamentale care au legătură cu mama. De ce s-au întâmplat anumite lucruri în viața mea până acum? Pentru că semăn cu mama. Pentru alții dintre voi aduce o cerere în căsătorie. Iar pentru alții dintre voi poate aduce un divorț, depinde de, uite, luna, această eclipsă, progres. Ceva care nu este cunoscut de voi ajunge acum în lumina reflectorului. Vă convingeți care sunt următorii pași, alături de cine, ies la suprafață niște lucruri care înainte v-au împiedicat, v-au adus tensiune, conflicte, nu putea să evoluați. În sfârșit veți ști, da sau nu, pentru că ați fost confuzi o foarte lungă perioadă de timp. Aici mai pot fi niște afecțiuni neurologice care v-au dat bătaie de cap și acum veți ști. Pentru alții dintre voi aveți opțiuni, nu vă dați bătuți, indiferent de situația în care sunteți. Mai întrebați, mai cercetați, nu se oprește aici, răspunsul este nu, nu este finalul. Pentru că veți reuși, aveți succes. Pentru voi, dragii mei, această eclipsă vine cu foarte mult curaj, cu propria identitate, cu a înțelege cine sunteți, cu posibilitatea de a fi pe propriile voastre picioare, de a fi independenți și autonomi. Make it work. Să fac lucrurile să funcționeze, exact cum am spus, am opțiuni la îndemână să fac lucrurile să funcționeze astfel încât să am succes, indiferent de provocările pe care le am acum. Dacă nu știu acum cum se vor rezolva niște lucruri, caut calea prin care să le rezolv, pentru că acea cale va fi liberă și voi reuși. Voi vedea negru pe alb soluția în fața ochilor mei. Pentru alții dintre voi este o discuție foarte clară cu cineva care, odată ce a avut loc, așa rămân lucrurile. Veți avea succes chiar și cu un proces anume. Veți putea primi mai mulți bani. Partenerul vostru primește mai mulți bani și vă scoate la nivel de familie dintr-un impas. La nivel de afacere vă cresc veniturile. Este o creștere și la nivel financiar pentru voi acum. Vă liniștiți? Vă achitați niște datorii? Sau vă eliberați de niște datorii? Sunt prescrise? Și uite, căsătoria, parteneriatul. Fie divorțați și sunteți pe picioarele proprii, unii dintre voi sunteți autonomi și independenți, fie vă salvați căsnicia alții dintre voi, fie pur și simplu relațiile voastre de afacere sunt ferme, veți avea relații bune cu autoritățile, cu al vostru contabil, toate lucrurile se vor liniști. Este o energie foarte bună. Iau o carte pentru voi aici. Uite că a ieșit singură. Eremitul. Pentru voi această eclipsă aduce structură în viețile voastre, claritate, foarte multă claritate. Cineva care acum vă urmează. Voi veți fi liderul, de voi va depinde o situație anume și veți fi puși în fața unui fapt, să luați o hotărâre de care alții vor depinde. Dar acea hotărâre este ceea ce trebuie să se întâmple acum pentru ca voi să vă eliberați, să vă vindecați, să vă armonizați sufletul, mintea, trupul. Vă doresc tuturor să aveți o zi minunată, o eclipsă minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!